Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire cu două variante de răspuns. Să vedem, vă alegeți voi setul acesta sau setul acesta, sunt ambele două seturi foarte corecte, foarte tranșante, care ne dezvăluie lucruri așa cum avem nevoie să le auzim, nu așa cum le dorim. Vă alegeți și voi trece la treabă, numărul 1, numărul 2. 1, 2. Și voi face etalarea așa. Ce știi, ce nu știi și surpriză. Cum făcea nașa mea când eram eu mică, mică, mică. Aveam 2 ani și stătea în brațe cu mine și pe vremea aceea folosea sistemul cartomanției. Ea sau cafeaua. Ce știi, ce nu știi și surpriză. Ce știi sau ce este important să știi acum, stabilitate și ușa, că poți bate la această ușă pentru că ți se deschide sau că dacă neapărat îți dorești să deschizi această ușă pentru că am culoarea roșu și crezi că are legătură cu stabilitatea ta sau că această ușă te duce către stabilitatea ta, pentru unii dintre voi s-ar putea să aveți parte de o surpriză, iar pentru alții dintre voi s-ar putea ca dincolo de această ușă să fie o conștientizare majoră. Avem turnul. Ce știm sau ce este bine să știm? Este bine să știm în acest moment, la nivel de relații, ce ne dorim. Pentru că avem 7 de cupe, care este o energie visătoare. Visez cu ochii deschiși la ceva. Unii dintre voi la un 8 de cupe, la frica de a nu fi abandonat, frica de a nu fi lăsat singur. Și aici avem relația. Dacă vrem ca relația noastră să fie stabilă, trebuie să eliminăm frica. Frica de a nu ști ce aduce viitorul. Nu știm niciunul dintre noi ce aduce viitorul sau nu știm exact dacă relația aceasta va mai fi o relație sau nu. 7 de cupe spune că există posibilități aici, dar că este implicată decizia. Putem alege oricare dintre aceste variante, care pe unii dintre voi vă vor duce la stabilitate, iar pe alții dintre voi vă vor duce la eliberarea din propria convingere a modului în care trebuie o relație să fie. Vedem acum și aprofundăm ce înseamnă 4 de băte aici. Înaltul preot, stabilitatea, dacă această căsnicie sau relație mai are vreun viitor și avansează sau nu. 7 de cupe, ce înseamnă? Pajul de monede, pentru că intenția aici, intenția voastră este să deschideți această ușă și să faceți această relație să funcționeze. 8 de cupe. 7 de băte, dar știți că este o cale lungă, știți că este o provocare în acest moment să stați în această relație. Deși este o provocare, poate unii dintre voi alegeți în loc să plecați din această relație, fix lupta, alegeți singuri și conștient această provocare din vari motive, fiecare în funcție de ce este ghidat. Ce spune 7 de cupe aici? 4 de spade, că aveți nevoie de timp pentru a lua o decizie. Și 8 de cupe, ce spune aici? 4 de monede. Unii dintre voi trageți înapoi către sau vreți neapărat să rămâneți în această relație, dar unde aici 7 de băte spune că există dispută. Este o relație tensionată. Este o relație de luptă. Vă luptați aici pentru stabilitatea voastră și s-ar putea să vă doriți ceva ce nu mai funcționează și atunci este bine să vă eliberați. Aici am 16 de la turn, care este și o conștientizare spirituală foarte bună sau pur și simplu conștientizare atunci când noi nu vedem pădurea de copaci, dar pentru alții dintre voi poate însemna aici că voi luptați neapărat pentru această stabilitate și o puteți avea până la urmă. Cea mai bună carte pentru ce știi aici sau ce trebuie să știi în acest moment?
Ce trebuie să știi aici în acest moment? Este bine să lupți sau nu? Să îți alegi cuvintele foarte atent, să îți luminezi mintea și gândurile, să iei o pauză și să te gândești la motivele reale pentru care îți dorești această relație. Pentru că în funcție de concluzia pe care o tragi, poți vedea dacă mai merită să lupți pentru această relație sau nu. Și ce trebuie să fie aici cu băgare de seamă, la ce trebuie să fiți atenți? La 10 de monede. Vă doriți într-adevăr această relație, dar s-ar putea pentru unii dintre voi să o forțați. Ce nu știi? Asul de monede, împăratul și regina de spade. Nu știi că pentru a putea fi fericit ai nevoie de mai multe reguli, de mai multă disciplină și de a spune ceea ce îți dorești, pentru că ai de face cu un partener care stăpânește foarte bine emoțiile, în timp ce tu ești într-o poziție de inegalitate cu acesta. Împăratul vorbește despre cineva care taie și spânzură, da, el știe ce are de făcut, știe că are de condus un regat, în timp ce tu ești în stadiul de regină de spade și ar trebui să spui ceea ce ai de spus. Sau ce nu știi tu este că, indiferent cât de mult bați din picior, către această persoană nu ajung cuvintele tale așa cum tu le spui, ci mai degrabă ajung niște cuvinte ascuțite, tăioase și este foarte atent să vezi cum folosești cuvintele pentru a obține această stabilitate, asul de monede care este posibilă. Ce înseamnă regina de spade aici? 6 de băte. Dacă voi acum veți ști ce să spuneți, când să spuneți și cum, când să nu spuneți nimic, 4 de spade, și când să spuneți ceea ce trebuie, vă eliberați de acest 4 de monede și obțineți stabilitatea pe care o doriți. Ce ne-a apărut aici? 6 de monede, echilibru, câteodată trebuie să tac, câteodată trebuie să vorbesc. Acest om la care vă gândiți voi este mult mai stăpân pe emoțiile sale. Și asul de monede are 2 de băte. Va fi fix alegerea voastră sau în funcție de vibrația voastră interioară, aceste lucruri se vor hotărâ. Dar se pare că acest om practic are putere asupra voastră și că într-o oarecare măsură cam deține controlul asupra situației pentru simplu motiv că își controlează mai bine emoțiile ca voi. Iar pentru voi, ca să reușiți, trebuie să nu fiți emoțional, ci să vă folosiți și rațiunea și emoțiile și istoria pe care o aveți împreună pentru a vi se îndeplini dorința către stabilitate. Și surpriza, 9 de cupe, 9 de monede și temperanța. Surpriza este că puteți reuși, iată, să obțineți lucrurile pe care vi le doriți dacă vă controlați foarte bine, după cum spuneam, emoțiile, pentru că am temperanța care își controlează impulsul și emoțiile. Cum rezolvați acest impas, dacă sunteți într-un impas sau această provocare sau această dorință? Prin diplomație, prin a conduce precum un regizor din umbră, prin a calcula fiecare pas înainte, dar nu așa la nivel premeditat, ci prin a-mi controla eu mie cuvintele, nu strategie de 7 de spade, ci la a încerca să mă pun și în locul celuilalt, pentru că așa reușiți. Cea mai bună carte aici la surpriză și cel mai bun sfat este Steaua. O lungă călătorie aduce recompense. Dacă voi învățați cum să oferiți per total acestei persoane spațiu și cum să vă controlați voi în primul rând pe voi, să vă controlați emoțiile, veți avea acel as de monede și dacă sunteți singuri și dacă sunteți separați și dacă sunteți într-o căsnicie, pentru că este al vostru și este pus deoparte. Concentrarea asupra copilului, sarcină, naștere sau adopție. Aici copilul poate însemna această șansă nouă pe care voi o aveți la stabilitate, să deschideți această ușă. Concentrează-te pe ceea ce îți dorești și copiii sunt impulsivi, copiii nu prea îl știu pe nu. Deci trebuie cumva să învățați discernământ. Să ne uităm și la istoria dinainte, să vedem dacă am ajuns unde suntem, ce n-a funcționat.
Copil înseamnă trecut, da? Deci ceva de genul acesta. Talismanele. Avem intuiția. Deci cineva foarte calm care își folosește intuiția. Taur este foarte calculat, se mișcă foarte încet. Avem și copii. S-ar putea să fie implicați aici. O avem pe Venus. Avem un sfârșit, iată, de stare joasă. Unii dintre voi puteți materializa acum lucrurile pe care vi le doriți, pentru că aveți protecție divină. Pentru alții dintre voi, dacă nu reușiți, nu știu, să faceți un pas înainte, puteți să o luați de la capăt, dar s-ar putea să vă regăsiți în aceeași provocare. Trebuie să știți ce să spuneți, când să spuneți, chiar dacă acest lucru vă face vulnerabil sau vă scoate din zona de confort. Este o creștere și sunteți împinși de energie și de univers. Vedeți? Este de fapt puterea voastră. Puterea voastră stă în cuvânt și puterea voastră vă duce către pacea interioară sau stă în liniște în acest moment. Liniștea vă duce bucuria. Și inițialele NZQ. Noua Zeelandă sau un alt continent, ziua, noaptea, yin yang, zi lumină sau miază zila, mijlocul zilei, un sfârșit, sfârșitul înghețului, deci primesc vizibilitate unde îmi doresc, de fapt, vedeți, că seamănă cumva, de fapt, mi se poate îndeplini o dorință, da, cu siguranță, dar eu fac dorința să devină realitate, nu pică din cer. Un copil din nou și aici spune că trebuie să vă relaxați, să vă relaxați. În cazul în care aveți copii, nu vă implicați copiii în această poveste. Nu implicați. Asta este tot ce pot să spun. Alții dintre voi, din nou, atenție la ce spuneți. Atenție la ce spuneți. Vă mulțumesc tare mult, merg către următorul grup. Să ne reauzim cu bine data viitoare, pa, pa! Pentru cei care ați ales acest set de cărți, haideți să vedem pachetalare după cum urmează. Ce știu, ce nu știu și surpriză pentru următoarele 3 zile sau când vreți voi. Ce știu, ce nu știu și surpriză. Și vom vedea ce ne spune și oracolul despre ce știm sau ce ar trebui să știm aici. Flamingo și că ar trebui să ne bucurăm. Avem numărul 2. Iubirea ar trebui să fie frumoasă și ușoară. Flamingo este o pasăre rară și atunci când ne iubim ar trebui să fie prețuită iubirea și să fie ceva nemai întâlnit, nemai văzut. Poate are vreun înțeles pentru voi. Ce știm? Răbdare, avem temperanța, 7 de spade și 4 de monede. Știm așa că avem o strategie și că în acest moment planul nostru este să nu dăm drumul unor lucruri, dar care ne dezechilibrează. Iar energia momentului vă spune că pentru a avea succes în lucrurile pe care vi le doriți voi, pentru a vă face viața ușoară la orice nivel, aveți nevoie de echilibru și să încetați să mai aveți așteptări. Pentru că așteptările voastre nu vor fi în concordanță cu realitatea. Nu veți face decât să țineți de niște idei care cel mai probabil nu se vor materializa pentru că sunteți foarte atașați de gândurile pe care le aveți voi acolo, fără a vedea imaginea de ansamblu. Ce ne arată 7 de spade aici? Ce este bine să știm? La nivel de relații, unii dintre voi aveți așa o strategie sau vă certați sau ați găsit o soluție crezând că aceea este cea mai bună și soluția aceea nu a fost nici de departe ceea ce era nevoie să se întâmple în relație atunci. Țineți la stabilitatea voastră, aveți parte de ceva stabil pentru unii dintre voi, iar alții dintre voi vă doriți ceva stabil, dar în tot cazul ceea ce faceți voi aici, sub o formă sau alta, încurcă deznodământul și trebuie să vă liniștiți puțin și să vă armonizați. 4 de cupe este clarificat de regina de
Patru de monede este clarificat de regina de cupe, care spune că aveți parte de iubire, însă ceva, ceva, ceva i s-a întâmplat. Este pentru unii dintre voi o relație karmică, pentru alții dintre voi este o relație care vă testează răbdarea. Este o relație sau sunteți implicați în relații care cer din aproape în aproape, nu planuri, nu idei, nu fabule, nu fantezie, să vă întoarceți puțin cu picioarele pe pământ. Unii dintre voi aici știți că vă doriți ceva, un nou început sau un copil și poate aveți provocări în această direcție, iar temperanța vine cu turnul. Atâta timp cât nu sunteți echilibrați, toate lucrurile acestea vă vor fi zguduite, deși voi aici sunteți într-o relație sau ați avut o relație unde a existat iubire. Dar este nevoie de o conștientizare și conștientizarea înseamnă echilibru, liniște, pace. Șapte de spade, ce are aici? În alta preoteasă, vedeți? Și seamănă culorile. Că aveți nevoie să vă calmați puțin pentru că v-ați deconectat și ați uitat de bucuria, de esența unei relații, ce înseamnă ea de fapt. De multe ori avem oameni în jurul nostru și lucruri în jurul nostru pe care le luăm de-a gata și uităm să le prețuim. Patru de monede, ne spune cinci de băte. Patru de am ținut la un fel de a fi sau neapărat mi-am dorit niște lucruri care au fost date peste cap. Pentru alții dintre voi, conflictul vostru interior, acesta de a reuși într-o direcție, de a spera într-o direcție, vă duce către turn. Către o zdruncinătură foarte puternică și probabil cel mai sigur de un refuz, pentru că nu puteți să vedeți cu claritate ce se întâmplă aici. Și temperanța spune 10 de monede. Pentru alții dintre voi sau pentru marea voastră majoritate s-ar putea ca voi să vă doriți pe cineva care este prins într-o altă relație de familie și tocmai de aceea nu vi se poate alătura în acest moment și cumva... Acest lucru vă macină și faceți acolo planuri, vă tot gândiți. Șapte de spade, asta poate însemna și faptul că vă uitați la canale de tarot, divinație și ce vă mai uitați voi pe acolo, în loc să vă trăiți viața și să vibrați din bucurie, mulțumire și recunoștință pentru că așa veți reuși aici să dați naștere acestui nou început. Și avem împăratul. Trebuie să învățați să vă calmați emoțiile și să nu vă mai fie teamă. Șapte de spade este șase de spade plus asul de spade, dar o versiune proprie. Am găsit o soluție, lasă că știu eu ce fac. Sau poate cineva v-a trădat și voi nu acceptați cu șaptele de spade. Cinci de băte. Are patru de cupe. O nemulțumire. Cearta aceasta sau lucrurile v-au nemulțumit. Și... Nemulțumirea voastră, să știți, propria voastră idee despre ceva anume v-a dus la această ruptură pentru unii dintre voi și aveți nevoie de o conștientizare, să vă calmați mintea și să conștientizați ceva, să înțelegeți ceva de aici, din această relație, pentru că ori duce undeva, ori se încheie. Și turnul are cavalerul de monede, care spune că este o șansă bună pentru ca voi să o luați acum de la început sau să vă împăcați cu acest om, dar trebuie să fiți mulțumiți, să arătați recunoștință, nu omului, ci vouă, să trăiți în bucurie, în armonie, pentru că așa reușiți. Cea mai bună carte pentru zona aceasta, de ce știm, este... Vântul schimbării. Mediul tău înconjurător va trece printr-o tranziție, printr-o schimbare, da. Și atunci voi, dacă vă urcați pe valul acesta al schimbării, ajungeți în cavalerul de monede și în 10 de monede, care spune o șansă. Acest lucru se face din liniște. Ce nu știți? 7 de cupe... Regele de spade și moartea. Nu știți că poate o persoană dragă vouă se abține să vă caute. Se abține, ar vrea să vă scrie, dar se abține. Iar alții dintre voi nu știți dacă ați scrie, ce v-ar spune. S-ar abține. Drept urmare, aici iată tranziția, se vor petrece niște lucruri care vă influențează
cumva viața nu au legătură cu ceea ce veți face voi în mod direct, ci cu ceea ce va face Universul pentru voi sau cu ceea ce veți emite voi inconștient. Și atunci tranziția aceasta aduce vântul schimbării. Se vor petrece niște schimbări aici, care să vedem unde duc. Șapte de cupe ce ne arată către, din nou se repetă temperanța, către echilibru, se echilibrează ceva, turnul de acolo restaurează echilibrul, vă pune înapoi pe calea cea bună. Regele de spade are 6 de monede, vă repune în echilibru și moartea are faetonul, progres. Mergeți către stea, către vindecare. Probabil că turnul a lovit pentru că erați într-un punct de 7 de spade, ori voi, ori partenerul vostru. Ce înseamnă 7 de spade acolo? Ați făcut planuri, pot fi și minciuni, treburi, în fine, manipulare și așa mai departe și n-ați fost 100% corecți unul cu celălalt și atunci a lovit turnul tocmai pentru a vă duce pe toți, da, v-a scos din zona de confort, dar a vă duce pe toți sau pe amândoi în acest conflict interior din care să acceptați pentru că nu aveți de ales decât acest lucru. Sau unii dintre voi aveți concurență și acest lucru v-a nemulțumit, ați descoperit o competiție acolo și vi se spune acum trebuie să fii ca împăratul. Ți-ai dorit această relație, acum ți-o asumi. Cea mai bună carte aici la ce nu știu este Meduza. Gelozia duce către finalitate. Dar să știți că Meduza nu este acel demon cum este descris, ci este energia feminină primară. Deci aveți o forță de manifestare colosală. O forță de manifestare colosală. Trebuie doar să vă echilibrați. Să vă echilibrați. Fără tristețe, fără amăgire, fără planuri, fără idei, fără judecată, fără. Pur și simplu fiți în armonie, în recunoștință și veți manifesta ce vă doriți voi să manifestați. Cel mai probabil. Iar surpriza este regina de monede alături de înaltul preot și 5 de băte. Surpriza s-ar putea să fie să descoperiți că persoana la care vă gândiți voi acum este într-o relație cu altcineva și că tare bine este pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi s-ar putea ca acea ceartă de fapt să vă fi dus pe voi într-o stabilitate pe care altfel nu ați fi putut să o căpătați. Că această ceartă aici avem pe cineva căsătorit, regina de monede, sau v-a dus pe voi în a vedea ce sacrificiu depuneați acolo și că poate este timpul să vă gândiți serios la aceste lucruri, pentru că până acum, după cum spuneam, le-ați luat de-a gata și persistați sau erați într-o conjunctură unde erați tare dezavantajați. Ce înseamnă 5 de băte? Puterea voastră interioară, vi s-a activat chakra inimii, să luptați unii dintre voi pentru ceea ce vă doriți, iar pentru alții dintre voi să vedeți cât de puternici sunteți de fapt, să vă activați cu adevărat chakra inimii și puterea interioară. Regina de monede are 2 de monede, voi nu vă știți unii dintre voi valoarea sau nu știați exact ce doreați, ajunsese relația, poate, sau serviciul, sau ce aveți voi în minte aici, într-un punct în care nu mai erați recunoscători. Era ceva pe care îl luați sau se lua așa de-a gata. Sau persoana voastră dragă și înaltul preot are turnul. Vedeți? Apoi v-a fost guduită pe deplin stabilitatea. Fie ca să vedeți voi de fapt că aveți foarte multe lucruri bune în jurul vostru, fie pentru că nu vă știați valoarea, fie pentru că vă sacrificați foarte mult și nu era bine, fie pentru a evolua. 5 de spade. A schimbat ceva la nivel de mentalitate, a schimbat ceva la nivel de cuvânt, a schimbat ceva la nivel de când, cum și cât să dau. 10 de băte pentru că nu erați în echilibru, dădeați mai mult decât puteați duce. Pe de altă parte, surpriza este faptul că ați ajuns la capăt de drum. Și că de acum lucrurile se pot mișca în favoarea voastră, dar cu acordul vostru și cu efortul vostru. Deci nu știți că aveți puterea să faceți lucrurile să se schimbe în favoarea voastră. Talismanele. Avem karma. Superb. Iubirea aici v-am spus că este. Implică și ceva copil.
copii aici, sau poate pe voi închideți o karma a părinților din copilărie, avem din nou iubire, deci voi sunteți un grup cu iubire aici, iubire dulce, pe care poate n-ați mai apreciat-o, bucuria, iată, veți avea și o bucurie, nu știți că bucuria este aici, da, la voi s-a coborât așa peste relație rutina și s-a creat un efect din asta al certurilor, dar care poate fi suprascris. Iată, reapare aici comunicarea în iubire. Puteți vorbi, puteți alchimiza, puteți transforma această relație, dar trebuie să fiți foarte înțelepți, cu foarte mare ușurință. Și avem inițialele LDT. J, J, dublă bucurie. Și voi și persoana la care vă gândiți voi, să știți că simțiți că cam aceleași lucruri, dar aveți de traversat așa niște provocări și niște lecții, pentru că altfel v-ați fi distrus sau trebuie să depășiți, să urcați o etapă, să evoluați spiritual în iubire. Veți avea o șansă să vă reconectați, dar numai dacă se schimbă ceva aici. Avem și inițiala I, se reaprinde flacăra, se poate reaprinde flacăra. Turnul acesta a fost o binecuvântare aici pentru a conștientiza ceva, iar inimile, dacă sunt închise acum, aveți și cheia. Vedeți? Aveți și cheia. Să o luați de la început. Unii dintre voi va trebui să faceți un acord sau veți ajunge la un acord comun. Aveți nevoie de înțelepciune aici, wit, pentru a putea trece un pod care acum este în reparații. Nu știu de unde a venit mesajul acesta, dar este foarte specific pentru cineva. Și mai luăm aici cea mai bună carte pentru această zonă. Cheia. Ușile închise se pot acum deschide. Ia uitați ce seamănă. Mai să fie. Nu știți că voi aveți de fapt puterea să faceți lucrurile să meargă, dar că v-ați sabotat în tot timpul acesta și voi și partenerul vostru, și că unii dintre voi ați copiat comportamentul acesta din copilărie, știți cum spun, este foarte important, toți venim de acolo. Cine realizează bine, cine are urechi să audă bine, cine nu, toate la timpul lor. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!